Cuvântul lui Dumnezeu pentru astăzi, 24 iulie 2021. Obstacole pe calea credinței. Să alergăm cu stăruință în alergarea care ne stă înainte. Evrei 12, versetul 1. Astăzi vom vorbi despre obstacole pe care trebuie să le depășești, dar și despre lucruri care te vor ajuta pe cale. Află întâi că persoanele nepotrivite te vor răni. Există două categorii de oameni de care nu trebuie să te lași niciodată influențat. Din prima categorie fac parte persoanele care se victimizează tot timpul, persoanele foarte negativiste și persoanele foarte supărăcioase. Din cea de-a doua categorie fac parte persoanele care te solicită mereu, persoanele care pun totul sub semnul întrebării și persoanele care îți distrag atenția. Iubește-i și ajută-i sub orice formă și prin toate mijloacele posibile, dar nu te lăsa niciodată influențat sau condus de ei. Încurajează-i, dar atunci când încep să te tragă în jos în loc să te ridice, rupe legăturile în mod diplomatic și lasă-i în seama lui Dumnezeu. În al doilea rând, persoanele potrivite te vor ajuta. Când Dumnezeu are un plan, El cheamă pe cineva ca să-l împlinească, însă rare ori cheamă un singur om. El cheamă și pe alții care să-l ajute și să-l sprijine. Asta înseamnă că dorința ta de a căuta ajutor nu este un semn de slăbiciune, ci de tărie. Apostolul Pavel a alocat un întreg capitol din Noul Testament pentru a elogia și a recunoaște meritele celor care l-au ajutat să-și împlinească viziunea. Iată ce le scria filipenilor. Mulțumesc Dumnezeului meu pentru toată aducerea aminte pe care o păstrez despre voi. În toate rugăciunile mele mă rog pentru voi toți, cu bucurie, pentru partea pe care o luați la Evanghelie din cea din tâi zi până acum. Filipeni 1, versetele de la 3 la 5. Dacă ești înțelept, vei recunoaște domeniile în care nu ești înzestrat de Dumnezeu și le vei lăsa în seama persoanelor calificate, iar tu îți vei da toate silințele în lucrul încredințat ție. Asta necesită smerenie din partea ta, dar pe termen lung îți va aduce mari câștiguri.